crescut 4 feciori și 3 fete gospodine. Poate că într-o zi vor veni din țări străine. A făcut la cuptor cozonac și plăcinte, a copt pâine și se roagă neîncetat. Lacrimile-i curg neîncetat, dorul de copii o apasă și privește lung spre poartă, să se întoarcă toți acasă, să-și vadă copiii toți. Ar mai prinde la putere de-ar fi casa cu nepoți, se gândește